Bună seara, dragi iubitori ai fotbalului și cel puțin vă datorez o scuză. Data trecută am zis că meciul de azi avea să fie Belgia, țara Galilor, dar nu. Este Belgia, Danemarca toată ziua. Evident că i-am înlocuit pe jucătorii care ori au fost eliminați data trecută, ori au fost accidentați în echipa aceasta, în această echipă minunată a Belgiei, națională a Belgiei, și cel puțin jucătorii de top, și anume Romelu Lukaku și Eden Hazard, nu au fost eliminați sau accidentați în vreun fel, așa că sunt perfect capabili de a juca astăzi. Îl vedem acum pe Romelu Lukaku la încălzire și evident Thibaut Courtois este în poartă, nici nu putea lipsi. Pe stadion olimpic se joacă această partidă, evident belgenii sunt gazdele, și arbitrul nici nu mai cred că are nevoie de alte introduceri, e același tot timpul. Și Romelu Lukaku va începe balonul. Cred că va fi o pasă către Eden Hazard. Dar numărul 10 ar trebui să fie Eden Hazard. Cornelius este în atac și acești vikingi se pregătesc de... Oh! Ce intervenție urâtă, dar danezii sunt acolo ca să recupereze balonul. Fentează cât pot să fenteze. De la Ney, către, cred că va pasa, către Cornelius. Cornelius trage și este o ratare completă, dar deja din primele minute a apărut o ocazie extraordinară. Era pe direcția bună, doar trebuia să dea cu un pic mai puțină putere. Kevin De Bruyne către Romelu Lukaku. Acum Mertens este în atac, dar este deposedat de Delaney. Delaney pleacă și el, dar acum Mertens câștigă confruntarea. Kevin De Bruyne, Witzel către Eden Hazard către Romelu Lukaku. Mertens pasă către Romelu Lukaku avansează, trage și ce ocazie! Ce bară! Kevin De Bruyne pasă către Romelu Lukaku. Și s-a poziționat bine. A ieșit din offside. A tras și este un gol incredibil al lui Romelu Lukaku. Explodează tribuna belgiană. Flamanzii și valonii pentru un moment își uită conflictele și se bucură de acest gol al africanului belgian. Romelu Lukaku lovește ca un ghepard, a alergat pe teren. Deja două goluri în Cupa Imperatorului. Mă întreb până la finalul partidei oare câte va mai da? Eu cred că o să fie patru. O să aibă patru. Adică eu cred că în această partidă o să facă un hat-trick. Garantat. Mertens pasă către Eden Hazard către Romelu Lukaku către Yannick Carrasco, da, cred că va fi corner în acest caz și portarul pare foarte îngrijorat. Aici am revăzut faza genială a lui Romelu Lukaku. Această grupă cel puțin este una interesantă. Acum, gol! Nici n-am văzut cine era. Cred că este Vertonghen. Ce viteză! Deja 2 la 0. Ce part... Da, Vertonghen, direct în vincul. Ce partidă! Nu chiar în vincul, dar pe undeva pe acolo. Cel puțin în colțul unde portarul danez n-a putut ajunge. Jan Vertonghen, un gol în Cupa Imperatorului, frumos! Deja două goluri! Incredibil așa ceva, incredibil! O distanță de 5 minute. Cei drept nu se compară cu recordul lui Robert Lewandowski atunci în meciul acela genial de Bundesliga, când Bayern a jucat cu o echipă, nu mai țin eu minte care echipă. Da, și balonul este respins de belgeni.
Nu mai știu cu cine a jucat, dar în orice caz Bayernul era condus cu 1-0 și apare Robert Lewandowski, 9 minute de 5 goluri. Acum 5 minute s-au dat 2 goluri, dar în orice caz timpul se scurge altfel în FIFA. Bun, Kevin De Bruyne către Romelu Lukaku. A fost o... se continuă faultul. Cartonaș galben, nu stă la discuții. William Kvist este cel în cauză și va fi o lovitură liberă, categoric. Witzel comenta un pic acolo, evident că va fi pasa lui Kompany în spate către Witzel, Witzel către Eden Hazard. Eden Hazard către... nu, Eden Hazard e acolo, Romelu Lukaku trage! Și mingea abia dacă este respinsă de portar. Acum va fi aruncare de la margine. Mertens este acolo în zonă, pasă în spate către Kompany ca să găsească o destabilizare în apărarea belgiană. Eden Hazard este deposedat în careu. Acum Ankersen către Eriksen, Kvist, cel cu cartonașul galben, către Cornelius, atacantul danez. Ankersen atacă, probabil va centra. Și ocazie ratată. Două ocazii deja ratate de echipa daneză și cred că autorul ambelor a fost Delaney. Deci nu, Delaney cred că a fost cel cu pasa la prima ocazie, dar acum trage el strâmb. Witzel către Mertens și pasa următoare viza pe Lukaku, dar balonul ajunge din nou la danez. Eriksen trage, dar e complet strâmb. E complet strâmbă lovitura. Atins gheata. Va fi lovitura de colț. Belgenii resping atacul și acum se bazează pe contraatac. Mertens din pasa lui Eden Hazard către Romelu Lukaku. Romelu Lukaku avansează. Romelu Lukaku avansează și trage. Va fi gol! Romelu Lukaku lovește dubla în această partidă. Deja 3-0 și prima repriză nici nu s-a încheiat. Cred că o să asistăm la un fel de Germania-Brazilia, dar la scară mai mică. Ce viteză prinde Romelu Lukaku și jucătorii ceilalți danezi efectiv se împiedică în urma lui. Portarul, adevărul este că și portarul plonjează greșit ca să salveze balonul. Evident, Romelu Lukaku își bagă fața direct în cameră, cameramanul stă acolo și îl filmează pe Romelu Lukaku. 3 goluri în Cupa Imperatorului și asta deja îi dă un loc de cinste. Dar să vedem, oare va reuși hat-trick-ul sau chiar 4 goluri în această partidă, ar fi ceva. Romelu Lukaku pare neobosit, deși oboseala își cam spune cuvântul. Delaney în atac. Delaney centrează către Eriksen. Eriksen nu reușește să tragă. Romelu Lukaku către Eden Hazard. Eden Hazard către Mertens. Mertens înapoi în spate către Romelu Lukaku. Acum înapoi la Mertens, Lukaku și cred că Fault urât. Nu cred că se va da vreun cartonaș în acest caz, dar e o lovitură destul de urâtă. Nu suficient de aproape cât să se pună un zid, dar suficient de departe ca să fie periculoasă. Eden Hazard pasă, dar Schone și compania de danezi cu Eriksen și Delaney recuperează balonul. Kevin De Bruyne către Eden Hazard se duce. Dar danezii sunt din nou foarte puternici în atacul lor. Kevin De Bruyne, Eden Hazard. Minutele se scurg, repriza se încheie și belgienii le-au pus danezilor cheie pe capac și pe lacăt.
Nu știu cum o să mai recupereze danezii diferența, dar eu cred că pentru danezii e ca și pierdută această partidă. Și încă o ocazie ratată din partea danezilor. Cred că până acum, dacă pentru fiecare ocazie în parte pe care o ratau atât de aproape avea un gol, îi conduceau pe belgeni, dar na, fotbalul nu este pe ocazie, este pe goluri. Și Eriksen este înapoi în atac. Schöne trage, dar nu reușește. Da. Final de repriză, jucătorii se duc la vestiare. Aici se pot vedea suporterii danezi, nu sunt un pic dezamăgiți, dar nu supărați. Bun. La jumătatea timpului tragem multe concluzii, și anume că Romelu Lukaku are șanse să fie marcatorul sezonului. Deși și Chicharito este o provocare pentru acest titlu. 100% precizie de lovitură, adică totuși la belgieni. Managerul îl vede pe Carrasco un pic obosit, dar nu cred că îl va schimba. Eu cred că vor fi de fapt schimbări în general, dar eu cred și presimt că se vor da minim încă 2 goluri în această partidă. Minim. Kevin De Bruyne către Ian Carrasco. Carrasco către Eden Hazard. Eden Hazard către Romelu Lukaku. Gol! 4-0. Romelu Lukaku reușește hat-trick-ul. Și acum cred că la marcator este pe prima poziție. Deci exact la limită, dar evită offside-ul și îl execută pe portarul danez. El se întinde, o fi el înalt, că de, e rasă nordică, dar vorba vine, rasă nordică, e termen, aici luptăm împotriva rasismului, dar na, vorba aia, rasă nordică, ce vocabular este, este nordic, este viking, este germanic, o fi el cât de înalt ar fi, dar... E, aici n-am înțeles raționamentul jucătorilor belgeni. Sau pur și simplu e o minge cadou pentru danezi, nu știu. Simon către Mertens. Eden Hazard către Romelu Lukaku. Romelu Lukaku este pe atac, dar alege să paseze în spate către De... Cred că a fost De Bruyne. Da, De Bruyne. Și cam atât a fost cu precizia de 100% pe lovitură a belgenilor. Kvist iese, de la noi iese, intră Vaz și Crondelli. Kvist a luat un cartonaș, asta este viața, și Schmeichel, care este portarul, deși a încasat până acum 4 lovituri, încă mai găsește putere să degajeze balonul. Printre atâtea umilințe. Crondelli este, era în atac. Bun, Hazard este acum pe contraatac Romelu Lukaku. Ian Carrasco în față către... Acum o, cred că o să-i paseze lui Romelu Lukaku. Romelu Lukaku, nu, balonul este intercepționat de defensiva daneză. Danezii acum sunt foarte periculoși pe atac. Danezii sunt foarte periculoși acum. Ce manevre! Și din nou, n-am înțeles raționamentul belginilor. A dat din nou o minge așa, cadou. Dormizi iese și Bieland intră în joc. E ultima schimbare pe care naționala daneză o mai poate face. Și Crondelli va pasa către Ankersen. Ankersen este acolo. Ankersen este în atac. Ankersen către Schöne. Și cred că lasă Schöne a... lovit balonul. Da. Execuție frumoasă.
în sfârșit, măcar vorba aceea, un gol de onoare, atât. Dar demonii roșii nu iartă și se pregătesc pentru atac. Am zis minim două goluri, deja s-a îndeplinit. S-au dat minim două goluri în această repriză. Și ne mai așteptăm la ceva goluri, nu? Acum Company către Witzel, Witzel către Eden Hazard. Eden Hazard încearcă să paseze lung, într-o formă mai puțin obișnuită, dar nu știu care e raționamentul, n-a pasat. Acum Bieland este în atac și s-ar putea să fie 4-2. Bieland centrare și Hazard este din nou în atac și va pasa lui Romelu Lukaku, cred. Lung, pasă lungă, pasă lungă, Romelu Lukaku este acolo, trage portarul la apără. Posesia mingii 50-50. Frumos și echilibrat. Ca toate lucrurile bune. De Bruyne va pasa balonul către Siman. Acum Kompany în spate. Vertonghen va pasa către Romelu Lukaku. Îl vede bine. Romelu Lukaku pasează. Nu, balonul este respins. Dar Witzel este acolo ca să recaptureze balonul. Eden Hazard, Eden Hazard către Carrasco. Dar balonul este din nou în posesia danezilor și portarul Thibaut Courtois este în careu ca să apere de orice pericol. Se aud, cred, niște vuvuzele pe acolo prin public. Witzel pasează către Carrasco și acum Kevin De Bruyne este în atac alături de Mertens. Mertens trage! Ce distanță! Ce distanță! Incredibil! Incredibil așa ceva! Exact în colț unde ar trebui să fie! Da, meciul este terminat. 3 goluri în această repriză. 3-3, de fapt. Da, echilibrat. Danezii nu au de ce să fie supărați. Pur și simplu, belgenii sunt mult prea buni. Dries Mertens începe să danseze pe acolo, nu are nicio treabă. Minutul 80. Cred că acum este minutul 81. Și belgenii mai încearcă un atac. Sunt destul de lacomi. Nu, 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 este offside. Lukaku nu trebuia să preie mingea. Nu trebuia, pur și simplu. Și aparent belgenii au început să-l huiduie de parcă ar fi fost latino-american. Da, offside clar. Schmeichel va degaja balonul, deși nu știu la ce i-ar mai folosi toată treaba asta. Eden Hazard, Witzel, dar lase șone și compania de atacanți danezi încă mai este în zonă. Anker să nu mai are energie, dar totuși centrează. Acum Mertens către Romelu Lukaku. Dar minutele se scurg și ne apropiem de final. De fapt, chiar este finalul. Minutul 87, tot se scurg minutele. Și sperăm că va fi un ultim atac belgian și sperăm că va fi probabil un 6-1, deși scorul de 5-1 e mult mai frumos decât 6-1, cel puțin din punct de vedere estetic. Fiindcă nu este nici 5-1, dar nici 7-1, dacă știți ce zic. Da, va fi aruncare de la marginea terenului pentru danezi, încă 3 minute de prelungiri și basta este situația, nu mai avem ce face. Și acum cred că va fi acum o dată pentru totdeauna fluier final. Adică să le... Adică să nu mai sufere degeaba danezii, că belgenii sunt fericiți. Deși aceste 3 minute durează mai mult decât 10 minute în mod normal. Gata! E gata! 5-1! Tribuna belgiană explodează. Romelu Lukaku poate păstra mingea, a făcut hat-trick-ul, salută, adică de fapt
Îi salută așa sec pe fanii săi. Dar fanii explodează în tribune. Danezii sunt destul de triști, dar nu dezamăgiți. La 5-1, în care au dat goluri de onoare. Un hat-trick pentru Romelu Lukaku și 4 goluri în total în campionat e ceva absolut genial. La Seșone, minutul 64, gol pentru formația daneză. Abia aștept viitorul meci. Cred că va fi și sper să nu greșesc data trecută, cred că o să fie Spania țara galilor. Și întrebarea este oare va reuși acest mare jucător Gareth Bale să marcheze pentru țara sa. La ratingul jucătorului Romelu Lukaku primește nota 10. Nici n-am vreun dubiu de ce primește nota 10, a jucat impecabil. A jucat impecabil și deși la posesie danezii au avut 51%, da, din nou se demonstrează că fotbalul este în realitate pe gol. 6 puncte pentru Belgia și sperăm că țara galilor va câștiga cu Spania încă 3 puncte ca să fie pe picior de egalitate cu Belgia. E, pe picior de egalitate chiar așa nu o să fie, fiindcă belgenii au pur și simplu mai multe goluri, dar măcar să câștige împotriva Spaniei. Bun. Da, revedem frumoase rezultate și cel puțin până data viitoare vă salut și aveți mare, mare grijă de voi.